Împărat și proletar de Mihai Minescu. Pe bănci de lemn, în scunda tavernă mohorâtă, unde pătrunde ziua printre ferești murdare, pe lângă mese lungi, stătea posomorâtă, cu fețe întunecoase o ceată pribegită, copii săraci și sceptici ai plebei proletare. Ah, zise unul, Spuneți că-i omul o lumină pe lumea asta plină de amaruri și de chin? Nici o scânteie în trânsul nu-i candidă și plină, Murdară este raza ca globul cel de tină, Asupra cărui dânsul domnește pe deplin. Spuneți-mi ce-i dreptatea, Cei tar se îngrădiră cu avere și mărirea în cercul lor de legi, prin bunuri ce furară, în veci vezi cum conspiră contra celor ce dânsi la lucru o sândiră și le subjugă munca vieților întregi. Unii plini de plăcere petrec alor lor viață, trec zilele voioase și orele surând. În cupe vin de ambră, iarna grădinii verdeață, vara petreceri, Alpii cu frunțile de gheață, ei fac din noapte ziua și a zilei ochi închid. Virtutea pentru dânsii, ea nu există. Însă vă predică: Căci trebuie să fie brațetari, a statelor greoaie care trebuie împinse și trebuie luptate războaiele aprinse, căci voi, murind în sânge, ei pot să fie mari și flotele puternice, și armatele făloase, coroanele ce regile pun pe fruntea lor, și acele milioane ce în luxoase sunt strânse la bogatul pe cel sărac pasă și subte din sudoarea prostitului popor. Religia o frază de dân și inventată ca cu a ei putere să vă plece în jug, Căci dar lipsi din inim speranța de răsplată, după ce amar munciră-ți mizerii viața toată, ați mai purta o sânda ca vita de la plug? Cu umbre care nu sunt, v-a întunecat vederea și v-a făcut să credeți că veți fi răsplătiți. Nu! Moartea cu viața a stins toată plăcerea, cel ce în astă lume a dus numai durerea, nimic n-are dincolo, căci morți sunt cei muriți. Minciun și frază totul ce statele susține, nu-i ordinea firească ce ei a fi susțin. Averea să le aperi, mărirea așa lor bine, ei brațul tău în armă ca să lovești în tine, și pe voi contra voastră la luptă ei vă mân. De ce să fiți voi sclavii milioanelor nefaste? Voi ce din munca voastră abia puteți trăi? De ce boala și moartea să fie partea voastră când ei în bogăția cea splendidă și vastă petrec ca și în ceruri? N-au timp nici de a muri. De ce uitați când voie și număr și putere, când vreți, puteți prea lesne pământul să împărțiți. Nu le mai faceți ziduri unde să închid avere, pe voi unde să închidă. Când împinși de durere veți crede că aveți dreptul și voi ca să trăiți. Ei îngrădiți de lege plăcerilor se lasă, și sucul cel mai dulce pământului îl sug. Ei cheamă în voluptatea orgiei zgomotoase de instrumente oarbe a voastre fici frumoase, frumusețile netineri bătrânilor distrug. Și de întrebați atunci a vouă ce vă rămâne, munca din care dânsii se îmbată în plăceri, robia viața toată, lacrim pe o neagră pâne. Copilelor pătate mizeria în rușine, ei tot și voi nimica, ei cerul, voi dureri. De lege n-au nevoie. Virtutea e ușoară când ai ce-ți trebuie, iar legi sunt pentru voi. Voi vă pune lege, pedepse vă măsoară când mâna vă întindeți la bunuri zâmbitoare, căci nu iertat nici brațul teribilei nevoi. Zdrobiți o rânduia la cea crudă și nedreaptă, ce lumea o împarte în mizeri și bogați, atunci când după moarte răsplată nu vă așteaptă, faceți ca în astă lume să aibă parte dreaptă egală fiecare și să trăim ca frați. Sfărmați statuia goală a venerei antice, ardeți acele pânze cu corpuri de ninsori, ele stârnesc în suflet ideea nefericea perfecției umane și ele fac să pice în ghearele uzurei copile din popor. Sfărmați tot ce ațâță inima lor bolnavă, sfărmați palate, temple ce crimele ascund, zvârliți statui de tirani în foc să curgă lavă, să spele de pe pietre până și urma sclavă celor ce le urmează Până la lumii fund. Sfărmați tot ce arată mândrie și avere, O dezbrăcați viața de hainai, de granit, de purpură, de aur, de lacrimi, de urât, Să fie un vis numai, să fie o părere ce făr de patim trece în timpul nesfârșit. Zidiți din dărmăture, gigantici piramide ca un memento mori pe al istoriei plan. Aceasta este arta ce sufletul îți deschide înaintea veșniciei. Nu corpul gol ce râde cu mutră de vândută, cu ochi vil și viclean. Oh, aduceți potopul! Destul voi așteptați ca să vedeți ce bine prin bine o să ias. Nimic! Locul hienei îl luă cel vorbăreț. Locul cruzimii vechi e cel lins și pismătareț, Formele se schimbară, dar răul a rămas. Atunci vă veți întoarce la vremile aurite, Ce mitele albastre ni le șoptesc ades, Plăcerile egale, egal vor fi împărțite, Chiar moartea când va stinge lampa vieții finite, Vi s-ar părea un înger cu părul blond și des atunci veți muri lesne fără de amar și grijă. Feciori ori trăi în lume cum voi ați viețuit. Chiar clopotul n-a plânge cu limba lui de spijă pentru acel de care norocul a avut grijă. Nimeni de-a plânge n-are el traiul și-a trăit. Și boale ce mizeria și averea nefirească le nasc în oameni, toate cu încetul sortopii va crește tot ce în lume este menit să crească. Va bea până în fund cupa până va vrea să o zdrobească, căci va muri când nu va avea la ce trăi. Pe malurile seinei, în faeton de gală, cezarul trece palid, în gânduri adâncit. Al undelor greu vuiet, vuirea în granita sute de echipajuri, gândirea ei nou înșală. Poporul loc îi face tăcut și umilit. Zâmbirea lui deșteaptă, adâncă și tăcută, privirea ei ce citește în suflete omenești și mâna ei care poartă destinele lumești. Cea grupă zdrențuită în calei o salută, mărirea e în taină legată de acești. Convins ca voi el este în înălțimea ei solitară lipsită de iubire, cum că principiul rău, nedreptul și minciuna al lumii duce frâu. Istoria umană în veci se desfășoară, povestea-i a ciocanului ce cade pe ilău. Și el, el vârful mândru al celor ce apasă, salută în lui cale pe apărătorul mut. De ați lipsi din lume, voi, cauza întunecoasă de răsturnări mărețe, mărirea eradioasă, cezarul, chiar cezarul de mult ar fi căzut. Cu ale voastre umbre nimica crezătoare, cu zâmbetul vă rece de milă părăsit, cu mintea de dreptate și bine râzătoare, cu umbra voastră numai puteri îngrozitoare, la jugu el silește pe cei ce l-au urât. Parisul arde valuri, furtuna în el se scaldă. Turnuri ca facle negre trăznesc arzând în vânt, Prin limbile de flăcări ce în valuri se frământ răgnete, Vuie de arme pătrund marea cea caldă, Evul e un cadavru, Paris a lui mormânt pe stradele încrucișate de flăcări orbitoare, suiți pe baricade de bulgări de granit, se mișc batalioane a plebei proletare, cu cușme frigiene și arme lucitoare și clopote de alarmă răsună răgușit ca marmura de albe ca ea nepăsătoare prin aerul cel roșu femei trec cu arme în braț, cu păr bogat și negru ce pe umeri se coboară și sânii lor acopăr, e ură și turbare în ochii lor cei negri adânci și desperați. O luptă te învălită în pletele-ți bogate, eroic este astăzi copilul cel pierdut, căci flamura cea roșă cu umbra de dreptate sfințește a ta viață de tine și păcate. Nu, nu ești tu de vină, ci cei ce te-au vândut. Scânteie mare lină și placele ei sure se mișc una pe alta ca pături de cristal prin lunce prăvălite. Din tainica pădure apare luna mare câmpiilor azure, împlându-le cu ochiul ei mândru, triunfal. Pe unde le încete își mișcă legănate corăbii învechite scheletele de lemn, trecând încet ca umbre, țin pânzele umflate în fața lunei, care prin ele atunci străbate și în roată de foc galben stă fața ei ca un semn. Pe maluri zdromicate de aiurirea mării, Cezar încă veghează la trunchiul cel plecat al salciei pletoase. Și întinse apei arii în cercuri fulgerând de se pleacă lin suflării a zefirului nopții și sună cadențat. Îi pare că prin aer noaptea înstelată călcând pe vârf de codri pe apelor măriri, trecea cu barba albă pe fruntea întunecată, cu nuna cea de paie îi atârna uscată moșneagul rege Lir. Uimit privea cezarul la umbra cea din nouri. Prin creța ai cărei stele lin tremurând transpar, îi se deschide în minte tot sensul din tablouri a vieții sclipitoare a popoarelor ecouri par glasuri ce îmbracă o lume de amar. În orice om o lume își face încercarea. Bătrânul de Miurgos se opintește în van. În orice minte lumea își pune întrebarea din nou. De unde vine? Și unde merge floarea dorințelor obscure sădite în noian? Al lumii întregul sâmbur, dorința și mărirea în inima oricărui ascuns și trăitor. Zvârlire hazardată cum pom în înflorire în orice floare încearcă întreagă a safire. În calea de-a da roade cele mai multe mor. Astfel, umana roadă în calea ei îngheață. Se petrifică unul în sclav, altul împărat, acoperind cu noi sărmana lui viață și arătând la soarea mizeriei lui față. Fața căci înțelesul e același la toți dat în veci, aceleași doruri mascate cu altă haină și în toată omenirea în veci, același om. În multe forme apare a vieții crudă taină, pe toți ea îi înșală, la nime se distaină, dorințe nemărginite plântând într-un atom. Când știi că visul acesta cu moarte se sfârșește, că în urmă rămân toate astfel cum sunt, de dregi oricât ai drege în lume, atunci te obosește eterna alergare și un gând te ademenește. Că vis al morții eterne e viața lumii întregi.